Vreau să aranjez toate aceste dantele și toate chestiile astea pe care le am, bentițe și tot felul. Vreau să le pun într-o cutie și mă gândeam ori în asta de am cumpărat-o acum sau într-una mai mare oricum, pentru că mai am și plasa aia de dantele care încă nu au ajuns să fie spălate, așa că îmi trebuie cutie mare, deci asta gripică. Și mă gândesc că vreau totuși să-mi încap aici, în zona asta, așa că poate iau tot o cutie din asta, așa. Edita sacușoaia asta, acum văd. Și mă gândeam că și materialele astea să le pun tot acolo. Așa că voi lua o cutie din asta. Și cred că până la urmă cutia asta o să o pun sus pe dulap. M-am gândit, o să folosesc cutia asta în care au fost globurile și intră foarte bine exact în locul ăla. Problema e că nu vreau să mai las chestiile astea și nu-mi place nici cum arată cutia așa pe afară, așa că mă gândesc să o învelesc într-o hârtie din aia de am eu, numai că eu le-am pus toate pe dulap, așa că trebuie să mă uit să văd dacă am vreo hârtie mai frumoasă sau eventual o să caut chestia asta în alte zile și o să o învelesc în altă zi, mai ales că o să fie aici și la îndemână. Dar mă gândeam, pentru că am foarte multe mileuri, ca mileurile și chestiile astea dantelate să le pun în această cutie. Iar restul benzilor să le pun într-o altă cutie pe care o am sus și care este doar cu benzi din astea. Problema e că s-ar putea să fie mărit stocul și nu știu dacă mai am loc în cutia respectivă, dar vedem. Got a little busy. I have today a haul video. I have been to a thrift market. Aceasta este o față de pernă pe care vreau să o folosesc pentru jurnalul acela asiatic și îmi dă așa un vibe de China, Asia și așa. Și pe asta vreau să o folosesc, însă nu știu când voi face acel jurnal. Dar mă gândesc că asta intră la material, nu intră la aceste mileuri. Și nu mai vreau să le amestec, pentru că și așa voi avea foarte multe. Și, după cum vedeți, sunt enorm de multe. Nici nu o să mai cumpăr. Decât dacă, o să mai cumpăr, dar doar dacă voi găsi așa micuțe. Foarte, foarte micuțe, pentru că mari am acum și vreau să le folosesc pe acestea. Am și chestia asta. Nici nu știu cum să le pun să stea. Dar, după cum vedeți, o să pun pe două rânduri. Oricum ce am acum o să-mi intre pe un rând. Mai am și câteva în sacoșa asta pe care am folosit-o pentru Crăciun. Asta este un șorțuleț. Și mă gândesc că ar da bine în jurnalul ăla al comunismului. Și aș putea să-l folosesc ca și pocket. Pe de altă parte, este așa cu floricele, după cum vedeți, ar da bine și în jurnalul ăla cu flori. Așa că o să-l scot afară pentru că vreau să pun în coșulețele pe care le am și în care am hârtii care vor veni în, unde arăt, coșul acela.
Și în coșulețele acelea de material pe care le am și care vor fi goale, voi pune toate materialele pe care le voi folosi în acel jurnal. Sau în fiecare jurnal, că două coșulețe. O să pun și chestia asta. Și mai am și asta. Am pus toate ațele aici, dar nu trebuiau. Sincer, nu știu când voi face curat, pentru că e deja cât 8 seara. Astea cred că o să le pun aici. Ok. Mai am cutia asta și după cum vedeți și aici am o mulțime de chestii, dar mă gândeam că aici am florile acelea tăiate și vreau să le folosesc și pe astea în jurnal, însă astea nu vor fi aici, dar mai am chestiile astea și mă gândeam să le pun și pe astea aici, pentru că sunt ca dantela, dar în asta aș vrea să păstrez materialele, însă sau aș putea să o folosesc și pe asta, pentru că am destul de multe și atunci fac asta doar de mileuri și să folosesc, să las astea mari aici și eventual să folosesc mileurile, să pun doar mileurile aici și cred că așa voi și face. Și materialele am în niște plase din acelea de material și cred că le voi folosi pe acelea pentru a ține materialele toate, pentru că nu ocupă nici atât de mult spațiu alea și se pare că dau mai bine. Ok, îl împărțim în 4. Doamne, am o mulțime. Batistele vor avea loc separat. Asta este pătrățos așa. Și mă gândesc că și pe ăsta l-aș folosi. Ce voi folosi, voi lăsa deoparte. Oh, și ăsta. Ia priviți. Ar merge de minune în acel jurnal al florilor. Ok. Să pun și asta. Bine, multe ar merge, dar nu vreau să pun foarte multe mileuri din astea. Așa arată coșul acesta cu toate hârtiile care erau acolo, o mulțime de chestii, bineînțeles numai hârtii și cartoane și tot felul de caiete. În zona asta, de fapt, astea două sunt goale și într-unul vreau să-l fac cu lucruri pentru jurnalul acela cu flori și unul cu lucruri pentru jurnalul comunismului. În ele vor intra și, de exemplu, benzi din acelea de material, diverse chestii, eu știu, banda aia cu frunze, mileuri, astfel de chestii, nu știu dacă și sticăre, poate și sticăre. Șervețelele astea, aoleu, astea sunt cele de iarnă, astea trebuie duse în atelier, da. Iar în punga asta am pus toate bucățelele acelea mici care pot fi făcute taguri sau mici buzunare sau taburi din acelea la marginea paginii. Și asta va sta tot aici, pentru că oricum va fi folosită la toate jurnalele. Ok, e deja 11 seara și nu mai rezist. Am făcut doar cutia asta cu toate benzile acestea de material pe care le am.
Sincer, nu mai cumpăr nimic. Nu mai folosesc tot ce am și că deja nu mai am spațiu. Iar aici am făcut asta cu benzi de hârtie. Erau astea două și le-am pus toate într-una singură. Acum o să văd și unde o să le pun, că nu mai am spațiu. Da. Da, priviți toată casa mea. E un dezastru și mâine vin oamenii ăia cu tot ce trebuie să-mi iau, că pentru cabina de duș și eu sunt așa. Nu știu exact unde o să pun toate lucrurile. Cabina mea de duș a ajuns. Un adevărat chin să le cărăm astea. Sunt foarte grele geamurile astea. Iar asta e cădița. Dar încă nu știu când vine domnul. Însă am eliberat aici tot. Și le-am mutat aici. Dar o să văd când o să fac curat. Pentru că n-am dormit toată noaptea, că a fost aici balamul cu poliție și cu nebunii. Și, din păcate, nu mă simt în stare să fac. De-abia am strâns toate nebuniile astea. Dar o să vedem. O să vedem, că trebuie să strâng, să mă apuc să fac chestii. Am punguțele astea cu năsturaș și din asta am luasem două, dar nu mai știu unde e a doua. Așa că atunci când o să o găsesc o să o separ și pe ea. Dar am diverse mărimi de nasturi și vreau să le pun separat. Iar ăștia albi, după cum vedeți, sunt și aici în punga asta, așa că vreau să îi pun separat. Cred că îmi trebuie totuși mai multe pungulițe. Și aceștia mari la fel vreau separat. Iar aceștia mijlocii colorați tot separat. Și aici am nu chiar foarte mari și aceștia sunt foarte mici. Așa că nu vreau să le amestec, să amestec năstureii, pentru că vreau să îi folosesc. Vreau să fie separați când îi folosesc. Nu știu dacă, nu știu exact cum sunt ăștia. Cred că ăștia la fel. Ok. Ăștia așa. În cutia asta am năsturei negri, scuze că vă tot hâlței, și tot așa i-am împărțit pe mărimi. Acestea din metal, dar nu numai. Însă toți ăștia negri aici amestecați, aceștia mari și ăștia mici i-am pus aici. Aici am unii albaștri care sunt foarte, foarte, foarte mici și pe ăștia îi folosesc pentru ochișori. Dar am separat aceștia albi și mă gândeam că oricum am numai, cred că nu am foarte mulți nasturi așa mari. Și mă gândesc că aș putea să-i pun și pe ăștia tot aici. Dimensiunile astea mai ciudate. Am găsit și a doua punguliță cu nasturi și priviți, asta e așa, are o formă specială și ăștia îi pun aici, în zona asta unde am mai mulți nasturi mai diferiți. Dar foarte frumos e acela. Oh! Și ia priviți acesta. Ce frumos e. Cui îi plac nasturii? Mie îmi plac. Poți să faci o mulțime de lucruri cu ei. O, priviți și pe acesta. Mai ales în jurnale și dacă nu vrei să pui multe lucruri care să
ridice jurnalul foarte mult. Nasturii, după mine, sunt cei mai buni pentru așa ceva. Și în colaje se pot folosi. Da, ia priviți ce de năsturei. Mă bucur că am luat punguțele astea și am dat pe ele oblei redus de la 12. Chiar mă bucur că i-am luat, deși după cum vedeți mai aveam. Dar nasturi albi cam începusem să duc lipsa, pentru că am tot folosit la lucrările acelea cu panda, de le-am făcut. Am reușit să sortez și aceasta este punga cu năsturei micuți. Aici am și mari și mijlocii. I-am pus toți la grămadă. Și ăștia cu negru vor fi aici și tot aici îi avem și pe cei albi. Până nu de mult. Aici am nimerit unul alb mai mare. Aici i-am pe cei mari. Nu sunt foarte mulți albi. Și mă gândesc să-i pun tot aici. Și aceștia sunt mijlocii. Și ăștia vor sta tot aici. Pentru că au spațiu. Iar aceștia sunt multicolori, adică cu două culori. Ăștia sunt micuți și îi voi pune tot aici. Iar ăștia mari, să vedem unde mai intră, cred că îi mut pe ăștia aici, că sunt toți mici. Și pe ăștia mari o să-i pun aici, cred că intre, deși nu cred. Oba, da! Yay! Au intrat! Și am 3 cutii cu nasturi. Cu siguranță o să-i folosesc în ambele jurnale, pentru că ăștia am uitat să-i pun, dar o să-i pun aici undeva. Am 3 cutii cu nasturi pe care îi voi folosi în cele 2 jurnale și cred că voi face și ceva colaje cu mileurile acelea după ce le spăl. Mâine o să spăl foarte multe mileuri și da, cu acelea vreau să fac 2-3 lucrări și voi folosi și acești nasturi. Nu am făcut mare lucru astăzi pentru că nu m-am simțit foarte bine, mai ales oboseala de noaptea trecută, că am dormit numai 2 ore și a spus cuvântul. Dar mâine vreau să termin de strâns aici, să îmi împart totul și mâine vreau să vopsesc și hârtiile acelea. Ca să mă vedeți mai bine. Vreau să vopsesc hârtiile acelea, deci trebuie să selectez și hârtiile mâine și tot mâine vreau să fac și măcar un desen, pentru că e duminică și după aia săptămâna viitoare mă duc la școală, așa că da, pe mâine. Bun venit într-o nouă zi de vlog, adică a doua zi după ce am început ieri, alaltă ieri cred. Ieri v-am arătat că au venit domnii cu... De fapt un singur domn a venit care m-a și ajutat să aduc toate chestiile astea. Însă astăzi vreau să termin curățenia în cameră acolo și pe masă ca să pot să mă apuc de lucru. Pentru că de mâine vreau să fac jurnalele acelea și să văd ce mai fac, trebuie să și pictez. Însă am văzut ceva pe YouTube și am încercat și eu, așa că dacă nu știți vreau să împart cu voi, poate vă interesează. Am chestiile astea care sunt de la lumânări, pentru că am tot aprins în ele și nu s-au aprins, nu s-a consumat ceara complet, așa că și, o scuze că v-am
mișcat și acesta e cel de la Pepco și nu știam cum să scot rămășițele acestea de ceară pentru că n-am vrut să le pun să le topesc în apă caldă și apoi să mă chinui să arunc toată ceara aia și tot așa. Oricum n-aveam unde să arunc ceara aia. Așa că am văzut într-un video cum cineva a turnat apă peste aceste rămășițe de ceară și a scos ceara pur și simplu. Eu am turnat apă rece aseară cred că pe la 6 seara și acum este 3 după masa a doua zi și, surpriză, chiar funcționează. Așa că o să arunc una din ele cu voi ca să vedeți că se duce. Deci aici este încă apă. O să arunc apa. Și a rămas chestia asta. Iar acum o să o împing, cred că cu ceva. Eu am împins-o cu foarfeca. Și celălalt a ieșit, trebuie să facă, să se îndepărteze așa ca o peliculă. Nu știu dacă se vede foarte bine. Gata, a ieșit. A ieșit foarte ușor. Și o să scot și chestia asta. Și se duce foarte, foarte repede toată ceara asta. Deci trebuie lăsat, cred că peste noapte, apă rece, nu apă caldă sau apă rece, pur și simplu trebuie lăsat peste noapte și apoi împins cu un obiect, eu am foarfeca, cu un obiect mai ascuțit ca să poată să intre aer sub poșghița asta și se scoate foarte ușor. Și apoi o să spăl cu detergent normal de vase toată chestia asta. Ca să fie și mai ușor, puteți băga foarfeca și împinge puțin în jos și atunci se ridică chestia asta. La ultimul acela de la Pepco nu a ieșit țumburucul acesta de la lumânare, dar văd că la asta a ieșit. Însă atât de simplu e. Astea de la Pepco, după cum vedeți, merg mult mai greu, dar până la urmă se desfac și ele, dar se duce imediat. Nu știu cum să fac să vă arăt. E greu pe cameră. Astea sunt cele mai greu de la Pepco. Că nu știu ce, au ceva în ele lumânările astea care nu permite să se ducă foarte ușor. Dar odată ce s-a muiat, după cum vedeți, e ca o frișcă din asta. Se ia destul de simplu. Și așa arată după ce l-am spălat cu cif. S-a dus absolut totul. Acum sunt curioasă la ăsta pentru că ăsta, după cum vedeți, încă mai are ceară din asta. Așa că am mai pus apă, am pus apă fiartă acum, adică caldă de la robinet. O să-l mai las puțin să se moaie, o să arunc chestia asta în toaletă, sper să nu fund WC-ul, dar nu cred că nu e așa de multă. Și până una alta o să spăl toate paharele care nu mai au niciun pic de ceară pe ele. Decât 2 pahare sunt așa, acelea de la... Deci astea de la Pepco sunt singurele care au rămășițe din astea de ceară. Am pus borcanelele la curs și așa arată. Curate, curate, curate. Chestia asta astea de la Pepco au avut în fund suportul acela de la fitil prins cu baton din ăla de la pistolul de lipit și ăla, din păcate, când am probabil
reacția lui cu apa a fost să se topească, așa. Da, cred că în timp se va lua. Oricum, pe astea le folosesc tot pentru lumânări. Suportul ăsta l-am cumpărat și, sincer, de-aia l-am tot păstrat, a fost destul de scump. Deși e o sticlă ordinară, da, asta e. Și nu vroiam să-l arunc, na. Nu vreau nici să încep să topesc toată ceara aia ca să nu știam unde să o arunc și na. Dar cea mai rapidă și sigură și ușoară metodă. Puneți apă în ea, lăsați peste noapte și a doua zi se ia foarte ușor, cel puțin astea și toate lumânările astea în afară de astea de la Pepco s-o luă foarte rapid. Așa că mai am de făcut, dar o să văd, o să pun apă altă dată, în alte zile până reușesc. Cred că aveam și un borcan din ăsta mai mare, dar nu știu acum cumva l-am aruncat, care nu s-arsese lumânarea, tot de la Pepco, s-arsese lumânarea doar jumătate și îmi plăcea borcanul, vreau să-l păstrez, dar o să văd dacă l-am aruncat sau nu. Ca să spăl borcanelele astea am folosit un burete așa cu parte din asta mai zgrumțuroasă și asta mai așa mai moale de cârpă și s-a dus foarte ușor. Deci ca să știți ce să folosiți. Așa arată toate mileurile mele spălate. Din păcate ziceau că e soare și frumos, ia privi soarele și frumosul. Este nor, dar le-am spălat că sper să le ia vântul și să le usuce. Am intrat în cutia asta, care era sus în dulap, și aici am o mulțime de chestii și am găsit mai multe lucruri pentru ceea ce vreau să fac, dar toate aceste plicuri o să le pun în ea pentru că am aici, să știu că e totul la un loc și să am de unde le lua. Însă, pentru jurnalul acela cu flori am găsit mai multe vederi din astea vintage așa, că vin așa și înăuntru și pe spate sunt așa. Mă gândesc să le fotografiez, să rusești. Așa arată pe spate. Așa că scrie anul. Stați să vedem dacă 23/11/1990. Wow! Chiar înainte de Revoluție. A, nu, 90, astea sunt după Revoluție, la un an după. Doar de unde le am chestiile astea, nu știu. Că toate sunt rusești. Dar o să le fac o poză și oricum sunt de acolo. Am mai găsit chestiile astea, care sunt așa pe niște hârtii din astea, ca un fel de calc, dar puțin mai gros. Sunt hârtii din acelea de imprimantă veche. Eu am lucrat la casa de pensii și erau niște imprimante din alea cu laser, așa, cu tot felul de, foarte multe TAC și se scoteau pe astfel de hârtii. Dar mă gândesc să le vopsesc, pentru că de-aia am și intrat în cutia asta, pentru că vreau să vopsesc câteva lucruri și am scos să văd ce vopsesc, ce nu vopsesc. Am găsit și vederile astea pe care le-am cumpărat cu 12 lei de la SH, o cutie întreagă și cu plicuri. Și ce am mai găsit? Am găsit felicitări pe care le-am primit de-a lungul anilor. Asta are ceva scris. Oh, asta e de la Ileana. Oh, ce frumos! Mă gândesc să o incorporez în acel jurnal. Să vedem. Să vedem dacă va fi atât de mare. Jurnalul acela. Cât de mare vreau să-l fac, încă nu știu. Iar această felicitare, care tot așa am primit-o de la Diane.
Apoi, nu știu sincer dacă astea nu cumva vreau să le țin și eventual să fac eu un jurnal cu ele, dar vom vedea. Și am găsit chestia asta, nu mai știu exact când am cumpărat-o, foarte interesantă, cu flori presate. Foarte interesant. Și pe asta vreau să o pun în acel jurnal. Și am o cutie cu flori din acelea, cu trandafiri pe care i-am luat de la bunica, din trandafirii bunicii. Și trandafirii ăia, da, ăstea nu cred că le voi pune. Adică cu siguranță nu. Pentru că, ia priviți asta e de la Diane. Ca un fluturaș și scrie Happy Birthday cu flori. Da, ce ziceam? Ziceam că am florile alea de la bunica și sincer aș vrea să le folosesc și pe acelea pentru că am destul de multe și eventual poate să le presez și să le pun tot așa între două folii din acelea transparente. O să văd dacă reușesc. Am mai găsit și plicurile astea de DVD-uri și pe asta vreau să le vopsesc. Și pentru jurnalul comunismului am mai găsit niște chestii pe care le lăsasem acolo. Le-am pus în cutia asta ca să le aranjez. Sunt chestiile astea pe care le-am luat de la ei mei și pe vremea aia ziceau ei că dacă pui în ceva, de exemplu bani sau ceva, pui în chestiile astea, nu se vedeau la aeroport. Că atunci trebuia să fii atent când pleci în alte țări. Dar acum nu știu cât e de adevărat. Însă le-am găsit și oricum chestiile astea nu se mai pot folosi acum. Mai am plicurile astea. Dar sincer nu știu dacă pe astea nu le vreau să le folosesc la în jurnalul acela cu amintiri pe care vreau să-l fac. Și chestia asta cu atențiune și așa. Aici te învăța cum să folosești frigiderul. Pentru desprinderea tăvițelor sau pachetelor de pe evaporator, nu veți folosi niciodată obiecte metalice. Riscați să perforați evaporatorul. În acest fel distrugeți agregatul frigorific scoțându-l din uz. Da, interesant. Am și chestia asta cu bunicul. Și e un carnețel, cred că tot așa, de, zice carte, carte de identitate pentru călătorii cu trenul. Wow, ce tare! Dar ăsta vreau să-l, și se desface așa, ăsta vreau să-l folosesc în acel jurnal cu amintiri pe care vreau să-l fac. Iar astea sunt tot așa niște hârtii vechi, chitanțe. Și pe astea vreau să le folosesc, dar tot în asta de acum. Aici carnet de membru. Am mai multe coperți de carnete din astea. Cred că sunt am un dosar aici cu lucruri pe care le-am pus special pentru așa ceva. Și de asta l-am scos și pe ăsta. Aici, aici e bunica. Aici, partea asta nu focusează, asta nu știu de ce. Are o problemă cu focusul. Da, aici e bunica. Deci unele chestii, da, să le țin pentru așa ceva. Ăsta este carnet de membru. Așa. Membru cooperator. Cred că era al bunicului. Aici am tot așa tot felul de chitanțe. Și cred că unele din ele o să le pun și în jurnalul ăsta al comunismului. Și aici e notificarea aceea. O pun în acela cu memorii. Deci, ați văzut ce am găsit? Și am mai găsit ceva. Am găsit placa asta, care e tot din metal. Și zice, cred că e ceva olandez. Dar mi se pare tare interesantă. Și chestia asta e pentru
un jurnal de călătorii, mă gândesc. Da. O mulțime de chestii. Vreau să și strâng și vreau în același timp să și pun la făcut ceaiul și foile de ceapă să fiarbă cât strâng pe aici. Și acel videoclipul ăsta o să-l aveți pe canalul cu Magda Nicolaescu și acela cu ceapă pe canalul cu journaling, cu ceapă și cu foile de ceapă și cu vopsitul cu ceai pe canalul de Magda Journaling. Da, să-i dăm bătaie că am foarte mult de lucru și e deja 5:20. Dar după cum ați văzut, am întins, deci niciodată n-am umplut suportul ăla de rufe complet. Și mai am încă unul mai mic care e mai încolo de el și ăla plin. Ăla niciodată nu l-am pus, ăla stătea, că am zis că ce știi când voi avea nevoie, iată. Și încă n-am spălat materialele. Alea cred că marți sau miercuri, pentru că numai atunci mai e frumos. De mâine, din noaptea asta am înțeles că începe ploaia. Nisoarea, ploaia, nu se știe ce va începe, dar va începe ceva. Ok, chestiile astea o să le duc să le vopsesc. În această cutie, pentru că toate obiectele decorative le-am pus într-o cutie mare pentru decorațiuni, iar în această cutie voi pune tot ce am pentru journaling și pusesem în cutia asta, dar după cum vedeți deja s-a umplut, așa că o să pun aici, nu cred că intră asta așa mare sus, dar o să-l pun separat și am chestiile astea, tot ce voi folosi pentru jurnale, iar cutia asta va sta sus. Chestia asta nu știu dacă o să o pun în atelier sau nu, dar o să o pun aici. Să vedem și cum, că nu știu dacă intră. Firele acestea, tot ce vine pentru... Dar am înainte niște cutiuțe. Am cutiuțele astea mici. Iar astea sunt niște căsuțe sau chestii pe care le-am primit când am, nu mai știu ce am cumpărat de pe unde și trebuia să faci ori de la Penny, ori de la Profi, nu mai știu. Și astea sunt cutiuțe așa mici, în asta este un Sam Julia. Era un joc prin anii 70, 60, 70 cu astfel de chestii. Hai, dar asta nu era la noi, asta era în America. Ar fi fain de pus în jurnalul acesta cu comunismul. Așa că o să-l las afară. Iar ăsta tot așa l-am luat. Era un porumbel în el, un cear. Și sunt cu picturi de Lautrec. Și în ăsta mă gândesc să fac un jurnal cu picturi în miniatură. O să vedem ce și cum. Dar de asta le-am ținut. Astea nu au ce căuta aici. Și nici astea, cred că le-am pus ca să scap de ele. Aici am bănuți. Și da, trebuie să pun niște bani, că am, cred că niște bani din ăștia de atunci, din vremea comunismului. Am foarte mulți, nici nu știu de pe unde sunt ăștia, cred că Spania. Da, deși ăștia trebuie să-i las afară. Am sărma asta. Și asta va trebui să stea acolo. Nici ăsta nu trebuie să stea aici. Am chestiile astea pentru... Poate mai fac vreo grădină mecanică ceva. Nu știu astea. Dar nu, astea vor sta la... Și cred că și astea. La mărgeluțe, pentru că... Sau astea să le pun, nu știu încă. Nu știu încă. Și mai am și astea. Astea nu. Astea le voi pune în cutia aceea cu mărgele. Care e în atelier. Astea iară trebuie să stea în alte părți. Dar le-am pus la grămadă atunci. Astea
O să le pun tot aici, pentru că sunt pentru jurnale. Chestiile astea. Vin tot aici în punguța asta. Și cred că mai am ceva. Chestiile astea le pun tot la jurnal pentru că sunt de prins tablourile pe pereți, dar eu le folosesc unele din ele ca și închidător pentru jurnale. Și chestia asta tot aici o să o pun. Da, am foarte multe lucruri. Toate astea, chiar dacă sunt și chestii pe care le voi folosi în jurnalele astea, o să le păstrez aici, în cutie. După cum vedeți, e plină de pe deasupra, dar da, toate astea o să le pun sus pentru că atunci când mă voi apuca, voi da cutia jos și voi folosi din cutia asta. Am făcut și a doua cutie, după cum vedeți, cu tot chestii pentru journaling și mai am una mai micuță sub masă. Și asta este cu chestii pentru decorațiuni, obiecte decorative. Este asta mare, iar asta o să vin acolo sus, în zona aia. Nu mai am nicio cutie acolo. Și aici mai am aceea care e cu ștampile, dar cred că o să o schimb pentru că e prea mică și mai am mai multe primite de la Andreea. Așa că eu zic că o să o schimb. Iar aia, unde arăt? Acolo. Aia este cu panglici și benzi și șnururi. Cum vedeți, astăzi nu mă simt foarte bine, așa că nu am mai făcut mai nimic. Eu speram să reușesc măcar să calc chestiile alea și să strâng pe aici. Am făcut unele lucruri să vă arăt. Dar am fost la Profi și vreau să vă arăt ce am luat eu cu 60 sau 70 de lei, ceva de genul. O căruță de bani. Vreo 7,50 lei am dat pe legumele astea pentru că vreau să încep să mănânc mai dietă. Și o să le fac la cuptor și 10 lei am dat pe legumele astea. Conopii de brocoli și morcov. Apoi am luat săpunurile astea, erau reduse de la 3,50 lei la astea au fost, cred că 65 de bani și astea vreo 30 de bani, ceva de genul. L-am scos pe ăsta că vreau să-l folosesc și așa arată, am pus și în apă. Dar mi s-au părut oricum 60 de bani să pun, nu sunt ele foarte mari, dar am luat chestia asta care a fost 14,50 lei pentru că nu știu ce, dar a început să-mi placă chestia asta. Am luat pomelo, ăștia doi la, vă și zic că am aici, 1,7 kg a fost la 4 lei. Ăștia doi au făcut 1,7 kg și am dat 6,80 lei. Apoi la 7,99 lei am luat lapte la Dorna. Ăsta e fără lactoză. Și am luat și prima oară, am luat lapte din ăsta, UHT. N-am luat niciodată până acum. Sunt curioasă cum e, tot fără lactoză. Mă gândeam să fac puțin orez cu lapte, că văd că nu mai pot să mai mănânc mai nimic. Și apoi a fost redusă chestia asta, de la 4,89 la 2,50 lei. Am luat legumele astea pentru supă. Pentru că am luat două din ele. Pentru că vreau să mai pun cu legume de astea și eventual să fac și o supiță. Ăsta nu știu dacă am zis cât a fost, 14 lei 39 sau ceva de genul. Laptele ăsta UHT, nu știu ce am arătat până acum. Da, și toate astea 70 de lei. Deci, cam așa arată România în ziua de azi. Și încă așa arată camera mea. După cum vedeți, un total dezastru. Dezastru. Am pus toate legumele într-o tavă și vreau să vă arăt că ăla de italian avea și condimentele astea. Așa că o să le pun pe deasupra, o să pun puțin ulei
puțin vin, foarte puțin, apă și o să văd ce mai am pe acolo. Cred că aș pune și puțin sirop pe deasupra, pentru că le caramelizează puțin. Nu prea e de dietă, dar puțin zahăr nu strică, dar foarte puțin o să pun. Am un vin așa, pe ăsta l-am luat de la Lidl, cred că cu vreo 2 ani, ca să vedeți cât mă ține pe mine vinul. Că de obicei pentru așa ceva iau. Să pun peste carne, peste legume. Ok. Puțin ulei de floarea soarelui, doar așa ca să fie o țără de grăsime. Dacă aveți alte rețete, puteți să lăsați în comentarii să-mi spuneți și mie ce faceți. Și am siropul ăsta, care nu știu de ce, cred că de zmeură, pentru că zmeură avem acasă. Și pun decât așa, foarte câțiva stropi, așa cât să îi dea un gust. Și puțină apă și îl bag la cuptor la, nu știu cum este gradat aragazul vostru, eu am de la 1 la 8 și eu îl pun la 5. Și deși o să mai lase apă pentru că sunt înghețate legumele, mai pun și eu, așa cât să nu fie chiar foarte uscat. Și eventual o să mă mai uit pe parcurs dacă mai trebuie apă, dar le las cam maxim 30 de minute, ca să nu fie nici foarte coapte, nici foarte, adică nici foarte arse, nici foarte nefăcute. Cam așa, al dente. Și vreau să le amestec puțin ca să ia toate din tot ce am pus aici, să nu fie ceva fără. Și așa arată scoase din cuptor. Iam, iam, de-abia aștept să mănânc. Cam cât de scump e coșul ăla al meu, i-a privit și astea reduse. Iar astea chiar mici, 50. Și astea 20 de lei și coșulețe micuțe, micuțe. $35 asta. E frumos ceva cu capac, să nu-ți intre praful, dar și prețul. Astea mai ieftine, însă scutii din pânză, așa. Și coș ca al meu, 109. Reduceri la rame. Dacă aveți nevoie. 75 de lei, una de 75 pe 50, reducere de la 159. Și asta, nu, asta e 50 pe 70 și e 42,50 și asta e de 1 metru pe 70. Astea îmi plac. Ar fi frumoase pentru jurnale, dar și 20 de lei. De lei asta și asta 45 și
Și e 140 pe 200. Ca un quilt, așa. Asta e 60 de lei, floral, așa. Iar astea 249. Și asta 235, 150. Uite ce frumoase sunt astea, cătă. Uite astea cu chestii de-astea. 350. Și asta 199 pentru o singură persoană. Uite. Uite astea cu flori. Ce faine sunt. Și astea. Și au și cu panda. Asta 315 de la 470. Wow, dar din ce e? Și la single 200. Păi ce faine sunt astea. Uite ce faine sunt. Salutare! Astăzi este nici nu știu a câta zi, dar va fi un weekly vlog, ca să-i zic așa. Pentru că am început chestia asta ca partea a doua a curățeniei, a strângerii de ei și în sfârșit nu mai am lucruri pe jos, așa că sunt bucuroasă. Dar am fost la JISC pentru că o să vă arăt de ce. Dar înainte o să vă arăt ce am luat de acolo. Deci vreau să vă arăt pentru că eu nu înțeleg. Deci nu înțeleg cum 3 chestii, toate astea. Deci 3 chestii sunt în astea. Să vi le arăt. Astea au fost 100 de lei. Nu știu în ce eră trăim. Deci sincer, nu știu în ce eră trăim. Am luat 3 hârtii din astea de împachetat. Și așa. Mi s-au părut un vibe destul de, nu știu, de pe vremea comunismului sau așa. Unele din ele le-am luat și pentru, adică acestea două le-am luat și pentru jurnalul acela cu flori. Dar, per total, pentru jurnale le-am luat. Am dat 8,50 lei pe una. Apoi, am luat aceste umerașe, 10 la număr, și am dat 35 de lei pe ele. Nu mi s-au părut scumpe. 3,50 lei un numeraș și sunt din lemn. Acum nu știu cât de bune sunt, dar fiind din lemn, oricum sunt mai bune decât alea din plastic. Mă gândesc că țin mai mult și o să le împart cu maica mea, că și ea are nevoie de umerașe. Parcă niciodată n-ai de ajuns de multe umerașe. Deci astea 35 de lei. Și la reducere am luat coșulețele astea. Astea erau 30 de lei. 1. Și am luat 2. Și le-am luat la 13 lei. Așa, să vedeți prețul. Deci, sincer, nu mi s-au părut 13 lei de mult, mai ales că au chestia asta și văzându-le pe ele mi-am să aminte că mai am 2 coșulețe de genul ăsta în dulapul acela de pe balcon și o să le scot și pe alea și o să le pun pe trollere și o să văd pe unde, pentru că o să vă arăt ce modificări am făcut pe aici. Și, de fapt, motivul pentru care am fost, deci toate astea au fost 100 de lei. Să-mi ziceți, să-mi ziceți de ce, cum, în care eră. Nu înțeleg. În fine. Trecem peste. De fapt, motivul pentru care am fost, pentru că, după cum vedeți, aici am lucruri pe care le folosesc destul de des și nu vreau să mă mai sui pe dulapul acela să le dau jos, așa că acolo voi băga alte lucruri, o să văd și ce. Dar, da, astea vor sta aici și pentru că am nevoie de ele tot timpul, nu vreau să stea așa. În zona asta erau 3 tabureți
pe care tabureți o să văd ce fac cu ei. O să-i dau eventual, pentru că nu mai vreau să-i țin aici. Dar motivul pentru care am fost la JISC a fost să iau căruciorul ăsta, care este din bambus și care nu are chestii ridicate pe laterale, și am luat două, pentru că pe unul o să pun chestiile astea toate și pe unul o să pun mașina de cusut, care e undeva pe acolo și pe care vreau să o folosesc sincer. Și fiind tot timpul trebuie să dau la o parte multe chestii să ajung la ea, o folosesc destul de rar. Așa că am decusut unele lucruri de la maică mea și vreau să o pun, să ved cât de mare e trollerul ăsta. Eu, după cum vedeți, am jos ruleta, așa că am tot făcut măsurători aseară până pe la 2-3 noaptea și mă gândesc că chestia asta de aici este un braț de la o canapea de dincolo, așa că o să scap de brațul ăsta și de asta vreau să scap. Și acolo, după ce voi scăpa și de această canapea imensă, o să vină un raft. O să vină sub etajera aceea, toată porțiunea asta, un raft. Acest raft, care are 80 pe 92 pe 40 și eu zic că e numai bine din câte măsurători am făcut, iar acolo vor veni o parte din alte lucruri. Dar o să vedeți la momentul respectiv. Eu raftul ăsta o să-l duc afară pe dulapul acela pe care l-am pe balcon, pentru că încă nu am scăpat de canapea și trebuie să fac câteva modificări ca să-l pot pune pe ăsta. Dar pe ăsta am dat 175 de lei pe raftul ăsta, așa că nu mi s-a părut mult, a fost ceva tot așa reducere de la nu știu cât. Etajera asta a fost redusă de la 250 la 175 și mi s-a părut foarte ok ca și preț. Este mai mare decât cea pe care o am în atelier, pentru că în atelier am dat cred că pe ea 100 de lei, că nu aveam spațiu și ăstea, cum îi zice, lățimea rafturilor e de 25 cred că în atelier și ăsta e de 40. Dar da, asta va mai dura până o voi instala. Rollerele astea am dat tot așa 175 bucate. Astea nu știu dacă erau și ele reduse sau habar nu am. Acolo nu mi-apare că ar fi fost reduse, dar 175 de lei mi s-a părut un preț ok. Pentru că aveam nevoie de trollerele astea ca să mai congestionez din toată nebunia asta. Și sincer, mi se pare spațiu mult mai organizat dacă ai chestii pe role. Deci, după mine, lucrurile astea sunt esențiale. Să ai totul pe role, modular, ca să poți să le modifici, să le pui cum vrei tu. Aici, după cum vedeți, pe trollerul ăsta pe care l-am, am în zona asta deasupra am pus două astfel de coșulețe pe care le-am făcut. Unul cu lucruri pe care le voi folosi pentru jurnalul acela cu flori și ăsta pentru jurnalul comunismului. Și aici am chestiile de pictură și aici lucruri pe care le folosesc pe lângă, cu șervețele, tot felul de benzi, chestii de prins, jurnalele, feonul, peria aceea de curățat. Iar pe lângă am avut chestiile astea, cuierele astea, și am agățat tot ce aveam. Am agățat un astfel de coșuleț pe care îl aveam și sincer sunt foarte încântată. Am aici sticăre, stenciluri, florile acestea uscate, ștampile, da, tot felul de chestii, benzile astea vintage pe care le-am făcut. Și aici în spate mi-am agățat chestiile astea pe care le-am folosit pentru vopsit. Aici mai am mai multe ștampiluțe, pentru că aici în zona asta e dressing-ul și am tot timpul nevoie de acces, n-am vrut să pun nimic pe partea asta din față. Dar aici pe lateral, după cum vedeți, și aici am încă două astfel de coșulețe. Ăsta e tot așa cu jurnalele pe care le folosesc acum și ăsta cu lucruri tot așa pentru jurnale. Iar aici este masa mea cu triplu ștecărul ăsta, pentru că am nevoie să bag tot timpul multe lucruri. Aici am
chestiile astea pe care le-am luat și care, sincer, sunt super folositoare pentru că pot oricând să dau, să rotesc spre ce am nevoie. Washi tape, acolo aveam niște reviste și le-am dat jos pentru că va trebui să le decupez și mi-am pus lucrurile pentru cele 2 jurnale pe care le voi face pentru prietenele mele. Acolo am aici chestia asta cu efemera, iar mai multe efemera în toate cutiile astea. Aici mi s-a rupt urechea lui părâmpun și trebuie să o lipesc, de fapt să o prind cu fierul de călcat, de asta l-am pus aici. Aici voi avea acces doar chestii pe care le folosesc tot timpul. Aici am tușierele, toate tușierele pe care le-am primit de la Andreea și acest mini colaj pe care l-am primit tot de la ea. Da, și așa arată masa mea de lucru. Mi-am găsit și chestia asta. Dar, da. Iar aici de desubt, nu știu cât se vede că lumina așa, am totul pus în cutii cu efemera pentru jurnale, materiale. Aici am coșul acela. Ați văzut cât costă un astfel de coș? 100 și ceva de lei. Doamne, nu vine să cred. Deci aici am toate hârtiile, tot ce e posibil când am nevoie de o hârtie sau ca să fac un tag ceva și tot felul de ambalaje. O să intru în acest coș și o să le iau de aici. Și în rest, aici sunt doar materiale. Toate chestiile astea. Acestea sunt coșurile, celelalte 2 pe care le-am cumpărat tot de la Jist, tot așa la reducere, nici nu mai știu cât au fost. Cred că le-am de vreun an de zile. Dar ați văzut cum le-am pus acelea de troller. Nu știu dacă astea merg. Au și trollerele astea 2 mânere. Eventual o să atârn 2 cuiere din alea și o să vedem cum arată. Dar cred că intră lucruri destul de multe și în astea. Eu le-am luat și asta o să și fac eventual cu unele din chestii, că atunci când voi scăpa de biblioteca asta, vreau să-mi fac un birou aici în spate și de la birou în sus am luat chestiile alea de atârnat de la Lidl, de atârnat scule sau ceva, pe alea o să le vopsesc cu alb și o să atârn chestiile astea. Și eventual și din coșulețe, din diverse chestii pe care le am acolo, dar mai e până atunci, cred că la anul sau peste 2 ani, când voi avea banii necesari să fac astfel de schimbări. Dar, deocamdată, o să mă apuc să fac trollerele astea, pentru că am nevoie să schimb aici, să fac ordine ca să pot aspira. Etichetele astea nu o să le arunc, o să le folosesc pentru tag-uri sau o să văd pentru ce. Și așa arată coșulețele mele. Sincer, mă bucur mult că le-am luat, că eventual voi pune unele chestii care pot sta aici în ele și o să mai eliberez de prin birou acela, de pe birou adică. Tot ce am necesar este aici, așa că nu mai trebuie să mai mă duc să iau altceva. Asta se putea deschide, dar n-am văzut. În fine. Sper să reușesc să... dar astea nu sunt din acelea de împins. Pentru că la trollerul ăla din baie luat de la Kaufland n-am reușit nici acum să pun roțile alea și am mai încercat de vreo 2 ori. Și până la urmă am lăsat pe gubașă, dar astea se prind în șurubă. Așa că numai bine. O să reușesc, sper. Acum avem aici chestia asta, cum se asamblează tot. Și să sperăm că nu desfacem și facem încă o dată. Ok. Deci, acestea sunt rafturile. 3 la număr. Și acestea sunt părțile
laterale. Cred că astea sunt partea de sus și aici jos vin rotițele. Însă rotițele o să le pun, cred că ultimele. Prima parte, gata. Doamne, zici că am două mâini stângi, fratele meu. Acum să punem roțile. Ca să le găsesc. A, uite acolo. Am zis că nu mai am nici creierii la mine. Aoleu. Greu să te și apleci. Au găurile astea și cred că vin și pe unul și pe celălalt. Pe fiecare lemn din asta. Deci de-aia e important să fie toate așezate corect. În chestia asta doar atât trebuie să te uiți să nu le pui invers, că în rest merge de la sine. Deci ăsta în mai puțin de 5 minute l-am făcut și am fost pe lângă. Iupi! Acum să-l vedem. Este destul de ok. Deci după mine cred că au loc toate chestiile alea. Toate ar trebui să încapă pe undeva pe aici. O să văd și cum le bag. Dar eu zic că vor încăpea. Dacă nu toate, cel puțin marea majoritate din toate chestiile astea. Pentru că mai am încă unul de făcut. Și o să mă apuc de el. De cel de-al doilea. Nu știu dacă ați avut sau ați cunoscut meșteri din ăștia dorei. Deci noi avem un nene din ăsta pe care îl cunosc de când eram mică. Maica mea a fost colegă cu el sau ceva de genul, nu știu. Dar nu știu cum l-a cunoscut, dar l-a cunoscut. Deci vreau să vă zic că omul ăla este descrierea corectă a lui Dorel. Deci pe ce pune mâna distruge. Am cumpărat un dulap din ăsta de la Kaufland. Nu dulapul, un suport din ăsta de pus la calorifer din acela de metal. Și foarte complicat de asamblat, ca și căruciorul ăla pe care l-am în baie. Și cu șurubelniță din asta manual a fost foarte greu să îl fac. Și el era electrician la apă canal. Așa că i-am dus raftul acela să-l facă el și după 3 zile, deci i-am dat cu tot, cu șuruburi, cu cărticica asta de instrucțiuni. După 3 zile îmi zice că a pierdut și șuruburile și cărticica, așa că să mă duc să iau raftul înapoi, suportul ăla să-l iau înapoi și eventual să mă duc să cumpăr alte șuruburi. Deci cam așa, asta este Dorel. Și am o mulțime de întâmplări din astea minunate cu nenea asta, deci dezastru. Dezastru, nu știu cum trăiesc unii oameni, sincer, dar se pare că trăiesc. Ai mei l-au mai luat și să le repare hornul la țară la acoperiș, deci nu vreți să știți.
că acel horn, din păcate, s-a surpat și a plouat în casă, a fost un adevărat dezastru. Da, trebuie să ai grijă în ziua de azi ce meșteri îți iei pentru că e jale. Și dacă nu știi să le faci tu, cum în cazul meu nu tot timpul știu să le fac, vă dați seama că este complicat. Haideți să vedem, să nu greșim acum. Gata, amândouă. Așa că acum, sincer, astea sunt din bambus, nu știu cât, sper să-mi reziste. Dacă nu, sper să reziste roțile. Dacă nu rezistă, o să merg să-mi cumpăr din alea mai mari. Astea vor fi, le voi duce în boxă. Și momentul adevărului, asta nu va fi nicăieri. Momentul adevărului să vedem dacă intră toate chestiile astea. Câte sunt aici. Dar sper să intre, pentru că în altă parte nu am unde să le pun. Așa arată unul din trollere. Iupi, au intrat toate. Mărgele, nasturi, panglici, șnururi pentru art journal, panglici dantelă, ațe. Aici nu sunt mileuri, sunt perdeluțe și tot felul de chestii. Frunzulițele. Am și în spate. Cutia asta este cu sticăre. Unde arăt? Că nu mai vreau să scot. Această cutie este cu sticăre. Și aici am hârtii și tot sticăre, mai mult de la Andreea. Aici iar am felicitări și tot felul de chestii pe care le-am luat de la Pitești, șervețele și hârtii, cărțile pe care vreau să le folosesc la jurnale și câteva reviste de decupat, tot așa pentru jurnalele acestea două. Da. Și aici benzi din hârtie. Dar așa arată și sincer îmi place tare mult. Merge și pe rotițe. Iar acum cu acesta aș vrea să văd unde îl pun așa sau ar veni ok așa și să îl trag așa. Nu știu însă dacă îmi intră mașina de cusut pe el. Astea două vor trebui să stea tot aici, pentru că le voi folosi tot pentru jurnalele acelea. Ok. Iar asta o să stea undeva aici jos. Dar da, că trebuia să fi măsurat, pentru că nu știu dacă mi intră mașina de cusut aici. Deci așa o să o pun, pentru că altfel nu intră. Să nu vă și mișc foarte mult. E mult prea mare și vine pe chestiile astea, păi nu știu cât de rezistente sunt, așa că o să o las așa și numai bine când o să cos, o să vin și o să coz direct. Asta e exact la nivel. Chestia asta am nevoie de ea pentru că poate uneori o mai iau cu mine la Pitești și da, când am foarte multe chestii de cusut acolo o să o iau cu mine. Așa că o să o țin așa și aici jos o să pun și poate, nu știu dacă și acolo, eventual acolo o să țin ațe sau ceva, dar aici jos o să pun în cutii, pentru că mai am cutii în
atelier și o să pun în cutii toate lucrurile de cusut. Așa că toate alea vor veni acolo și jos. Da, sincer, mă bucur că am făcut așa. Oricum o parte din ele o să le pun, o să mai pun și sus în dulap. O să văd care, eventual șervețelele, chestiile astea aici, asta și asta, va trebui să sortez din ele pentru că sunt foarte multe de Crăciun. Și toate sticările și chestiile de Crăciun o să le pun în jurnal, deci din cutiile astea voi face doar una. Și șervețelele, cred că și din șervețele, că am impresia, nu știu dacă le-am dus pe cele de Crăciun sau sunt tot aici. Încă nu știu. Dar da, oricum din alea jos iară vor merge în atelier, pentru că doar acum le-am adus ca să pot să fac la jurnale, dar în mod normal stau în atelier chestiile alea, deci da. Cam ăsta este setup-ul deocamdată. Și gândiți-vă că tot spațiul ăsta era ocupat de 3 tabureți. Așa că mă bucur că am luat chestiile astea când o scăpa și de nebunia de acolo și de toată imensitatea asta de canapea. O să mai am un spațiu de depozitare în persoana acelui raft pe care l-am afară. Și așa arată și cu coșulețele de rigoare. Pe astea în ele am și pus câte ceva, dar în coșulețele astea o să pun doar chestii pentru cusut. Însă am punga afară și cum e noapte nu o să mai pot să fac nimic. Și ăsta este locul în care voi coase. Într-un video următor o să fac o husă pentru mașinuța asta ca să nu se umple de praf. Așa că stay tuned. Și poate mai fac ceva. Am puzzle-ul ăsta. Așa că vreau să-l fac și pe el. Îl am de ceva timp, cred că de vreo 3-4 luni. Este cu panda. Este de la Lego. Așa că într-un video următor voi face și puzzle-ul ăsta. Sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut dați like, subscribe la canal. Și acestea sunt metodele mele prin care am reușit să mai aranjez câte ceva, deși după cum vedeți am o mulțime de chestii, așa că trebuie să folosesc totul. Și da, acesta este videoclipul. Noi ne vedem într-un clip următor să vedem ce vom face. Eu mă gândesc că voi face husă pentru mașina aceasta de cusut și am de cusut și chestiile astea de aici, care sunt niște fețe de masă pentru maică mea. Deci pe acest canal avem de lucru și pe acest canal. Cele 3 canale vi le las undeva aici sus ca să le aveți și noi ne vedem într-un clip următor. Pe data viitoare!